Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face șnițele fragede din piept de pui la cuptor. Pentru rețeta de azi vom folosi 500 de grame de piept de pui pe care l-am feliat, patru linguri cu iaurt, 4 ouă, 7 linguri cu pezmet, 4 linguri cu făină, o linguriță cu pătrunjel uscat, o lingură cu ulei, sare și piper. Peste iaurt punem puțină sare, jumătate din cantitatea de pătrunjel uscat și piper proaspăt măcinat. Amestecăm bine. Apoi punem bucățile de piept de pui. Și amestecăm. Toate bucățile din piept de pui trebuie să fie bine acoperite cu iaurt. Acoperim și punem pieptul de pui la frigider pentru minim 3 ore. Cel mai bine ar fi să stea peste noapte. Înainte să scoatem pieptul de pui de la frigider, pregătim compoziția de ouă. Punem sare, pătrunjel uscat și piper proaspăt măcinat. Și batem bine ouăle. Ungem hârtia de cop pe care am pus-o într-o tavă mare cu puțin ulei. Apoi punem pe o farfurie făină și pezmet, dar nu le amestecăm, le lăsăm așa, pentru că vom da șnițelele prin ele. Am scos bolul cu șnițele de la frigider. Luăm câte un șnițel, îl dăm prima dată prin făină, apoi prin ou, și apoi îl îmbrăcăm bine în pezmet. După aceea îl punem în tavă. Procedăm în același mod și cu celelalte. Am terminat de făcut șnițelele, acum le ungem și deasupra cu puțin ulei. Punem tava la cuptorul preîncălzit la 200 de grade. După 30 de minute le întoarcem și pe partea cealaltă.
le punem înapoi la cuptor și le mai lăsăm. După 50 de minute de stat la cuptor, șnițelele sunt gata, așa că le vom scoate. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Vă doresc o zi minunată!